sper atâta numai să nu mă mai bage cum o băgat ieri pe toate drumurile alea de o mașină de o singură bandă. Pauza numărul 2. Am oprit. Trebuia 35 de grade afară și se simte mult mai rău decât se simțea ieri. 35 de grade. Dacă nu e bine, de ce ți-o parchezi în sufletul meu atunci? Doar aveai loc, Călău. Nu, România bine te-a regăsit. Bună dimineața, internet, și bine v-a regăsit cu bine din Zakopane, Polonia, unde mi-am petrecut seara, noaptea, unde am petrecut 2 beri. Una e la prânz când am ajuns și una seară la cină, că nu mai a fost productivitate. Am reușit să editez un clip, nu, să nu exagerez în asta chiar degeaba. Dar a fost așa o căldură, așa ce am fost, nu am venit să stau la terasă la bere. Dar am fost cu minte și am reușit totuși să editez. Și astăzi ne pregătim de penultima zi pe drum. Teoretic aș fi putut noi împreună, eu cu voi, să ajungem astăzi până la Cluj. Dar aș vrea să mai stau noapte la Oradea la prietenii mei, că după aia o să am un partener de tură. O să vedeți mâine, în clipul următor, că cineva mă va însoți, un prieten mă va însoți de la Oradea la Cluj. Va fi primul lui drum lung. Și vom veni de la... Am uitat să-mi pun telefonul. Vom veni de la Oradea la Cluj pe ruta scenică, prin Beiuș, prin zona aia. Și o să ieșim la Negreni, după aia o să fie fain tare. Că ideea care e motociclist nou, are motocicletă nouă, și el e motociclist nou și motocicleta e nouă și tot e nou. Și are de făcut rodajul de 1000 de kilometri la motocicletă. Și trebuie să-i facă la Cluj, deși el e din Oradea. Așa că o să venim pe ruta scenică de la Oradea la Cluj ca să mai băgăm niște kilometri în traista motorului său. Ce urât e pe aici. Și te aruncă. Vezi că sunt niște găuri pe jos în pavajele astea, ce naiba, în betoanele astea. Și te aruncă dintr-o parte în alta, când intri cu roata în ele. Bun, și da, o să venim de la Oradea la Cluj mâine pe ruta scenică, dar asta înseamnă că astăzi trebuie să ajungem la Oradea. Și astăzi, tot astăzi, se anunță 41 de grade la Oradea. De aia și plecat la cât e 6 și un sfert ora locală, 7 și un sfert ora României. Cum s-ar spune, am plecat cu noaptea în cap. Nu văd nimica de soare. Am plecat cu noaptea în cap. Tocmai de asta să apuc să merg cât mai mult astăzi până se încălzește groaznic și să mă prindă căldura aia, toropeala aia de prânz cât mai puțin și cât mai aproape din Oradea. Da, partea bună e că astăzi o să avem o bucată de rută scenică, că nu avem de ales de aici, din Zakopane, până în Slovacia, 60 ceva de kilometri. Nu este autostradă, nu este drum expres, nu este nimic. Și o să mergem pe ruta scenică, frumos tot pe aici, pe Munții Tatra, pe unde am mers, a venit. Deci nu văd nimic, cu soarele când e în față. Și trecerea asta e la soare-umbră, soare-umbră. Amurțel, dar n-am ce face. Și după aia, da, într-adevăr, din Slovacia o să avem autostradă până în Oradea. Autostradă, după aia drumul expres care e centura Oradei și tot așa. Să încălzim motorul pe decât, s-a încălzit un pic. Să nu mai lăsăm să-și mai facă damblaua. Dar în primă fază, hai, că trebuie să mergem să găsim un... Bă, ce polițiști cu cața ăștia, mă, ce speed bump-uri de astea. În prima fază trebuie să mergem să găsim o benzinărie. Că mai am rază 141 de kilometri. Clar, poate să-mi ajungă. Apropo, benzina 98 e 8 pulani 47. Nu știu cât înseamnă asta, căutați voi pe net conversia. Și am pus 98, e timpul să nu mai chiar pe buget ca pe Norvegia și pot să revin la obiceiurile vechi în care pun benzină de calitate belei. No, gata alimentat
și dăm de acum bici spre Slovacia, Ungaria și România. Sper atâta numai să nu mă mai bage cum o băgat ieri pe toate drumurile alea de o mașină de o singură bandă printre dealuri, cine știe ce scurtătură o să aibă Waze în cap. Nu că nu a fost fain, că a fost foarte fain, dar aș evita în momentul ăsta să fac așa exerciții de dimineață. Parcă m-aș grăbi să ajung, că mă așteaptă 41 de grade asta până la Oradea. Aș vrea să petrec cât mai puțin timp în alea 41 de grade, sincer. Dacă mai bine nu mă lălăi și mă duc direct. Da, na, ce o fi acum, asta este. Mergem înainte, că înainte era mai bine. Oricum, frumoase localitățile astea, frumoasă zona asta cu Zakopane. Din păcate, centrul Zakopaneului nu am ajuns în el, că aveam vreo 55 de minute de mers pe jos de acasă și chiar n-am mai avut energie și chef pe căldura aia. De-aia am și stat la 2 crâșme ieri și 2 supermarketuri care erau acolo chiar în raza vizuală, la câteva sute de metri de cazarea mea. Am ajuns toropit de căldura aia, efectiv toropit, și nu am mai avut chef să mă lălăi, că și aici erau 34-36 de grade pe când am ajuns și nu, chiar n-am mai avut chef să mă lălăi, să mă plimb cine știe cât, ca să văd centrul Zakopaneului. Și zona aia în care am stat a fost foarte drăguță, foarte curată, oamenii chiar ok, cam urțuz ăla de la mine de la pensiune, ăla care m-a cazat, dar în rest toate bune, chiar n-am de ce să mă reproșez. Și localitatea în sine, cartierul în ce stăteam eu, sătucul adiacent, nu știu cum să zic, era foarte frumos, plin de căsuțe de astea tradiționale, cu arhitectură de asta tradițională de aici, din zonă, și îmi permis să zic că e tradițională din cauza faptului că tot o văd repetată, cam pe toate clădirile. Așa, cu acoperișuri de astea multe, pante, așa o identific eu cel puțin. Dacă s-ar putea mai bine, puteți să spuneți pe niște cârnice supărare, ca asta. Dar da, frumos și mulți turiști, chiar dacă e vară, mulți turiști. Deci se pare că există multă activitate de vară pe lângă activitatea de schiat iarna în Munții Tatra, ceea ce mi se pare foarte mișto, cum o învăța să se reprofileze între sezoane. Era călărie, enduro, ATV-uri, bine, ATV-uri e o mizerie, da, știi ce vreau să zic. Multe drumeții, am văzut foarte mulți drumeți, adică oameni echipați de drumeție. Îi activ, era chiar dacă e vară și o zonă cunoscută pentru pârtiile de iarnă și sporturile de iarnă, era destul de acolo. Plus mulți turiști. Cât am stat la restaurante, într-una am auzit și am văzut oameni venind și vorbind în engleză. Deci, aia înseamnă că mulți turiști internaționali. Frumos, mi-a plăcut aici la Zakopane. O să iau în considerare vreodată să vin și iarna la pârtie. Bucovina! Termi Bucovina! Ce place că este Bucovina și aici? Bucovina! Waze să mă bagi, știi, el o scurtătură, dar nu-i nimica. Nu știu dacă vedeți voi, dar să văd foarte fain Munții Tatra acolo în față. Și toată zona asta e foarte frumoasă. Se cheamă Bucovina Tatri și da, într-adevăr, chiar seamănă bine cu Bucovina. Bucovina, cum mi-aduc eu aminte, de la părinți. Bucovina unde m-am născut și a crescut. Deci își merită numele. Tare fain pe aici. Tare fain, tare drăguț. Mai știți pădurea aia pe care o căutam ieri ca să vin să mă răcoresc, să evit căldura de pe autostradă? Nu-i bai, am găsit-o azi. Și de dimineață, de la prima oră, de la 6 dimineața și 16 grade și înclănțăni dinții în gură. Cred că acum trebuie să-mi fac provizia de răcoare care să mă țină pentru la prânz, să-mi scad temperatura corporală pe la vreo 32 de grade. Alte idei nu am ce să fac, nu o să opresc acum să-mi iau midlerul pe mine când clănțăni dinții în gură. Și siguranță să recuperez îndată, pentru că și în ultimul sătuc, aici unde m-au băgat pe toate ulițele alea faine, erau 24 de grade. Și acum dintr-o dată a scăzut la 15. Sunt temperaturi de nord-cap, de cercul polar, în august. Intrăm în Slovacia. De-aia m-a dus el pe scurtătura asta și m-a scos direct la... Am înțeles, m-a scos direct la vama asta, la granița asta. Și, doamnelor și domnilor, Slovacia! Penultima țară? Da, penultima țară în drum spre casă.
De aici nu știu cât mai avem, câtva, vreo 40 de kilometri, ceva de genul ăsta și ne suim pe autostradă și luăm în direcția Cosiței și după aia Ungaria. Hai, să dăm bici. Ce fain să văd munții Tatra din unghiul ăsta. La mers nu i-am văzut, că eram cu spatele la ei. Și nici nu se văd de cei mai agresivi care se vedeau în depărtare la Zakopane, se văd alții acum, nu, mai slovaci. Dar e foarte faină vederea asta și drumul ăsta iar ne trece prin interiorul lor, ajung în localitate, așa e, da, 50. Foarte frumos pe aici, foarte, foarte frumos. Suntem pe ruta 66, celebra rută 66 din Slovacia, nu din America. Că dacă ar fi aia din America, nu aș ajunge mâine acasă. Dar și asta, ruta din 66 din Slovacia, e o rută cică foarte agreată și consumată de motocicliști și slovaci și europeni. O să vin odată, aș vrea să vin odată cu motorul, să o fac pe toată, că traversează munții Tatra înalți, Lower Tatras, munții Tatra care sunt doar pe teritoriul celălalt, practic, a Tatra, care nu are legătură cu Tatra ăștia pe care am fost acum și se desfășoară doar pe teritoriul Slovaciei. Și este o rută de vreo 3 zile, am înțeles că poți să faci de la cap la coadă. O să venim odată cu motorul. Așa, 3-4 zile luăm și facem motorul scurtă pe aici. E timpul după 2 ore de mers, aproape 2 ore, mai aveam 4 minute și erau 2 ore de când am plecat. Să luăm o pauză, să fac un plin și belei. Cred că am jumătate de rezervor, așa-i. Dus deja aproape 36, da? Și timpul să beau și eu a doua cafea din zi, că în viață nu ajungi tare departe cu o singură cafea. Deja de când am început să chiar pe benzină 98, 100 de 2-3 zile, 4. Deja au început să sune bela semnificativ mai bine. Yes. O să pe aici. Da. Uite, fetele, ce drăguțe! Dacă în Germania aveai gașca pe Harley, aici e gașca pe scutere. Ce drăguț! Hai, dragilor, ultima țară din tura noastră. Ultima traversare internațională, Ungaria. Și am intrat 236 de kilometri până la Vama Borj-2, 2 ore și 1 minut. Imediat pe ăla face 8000 de kilometri pe roțile ei, de când am plecat de acasă. Deci mai punem în dubă și pe feriboturi, avem vreo 8400 de când am plecat de acasă. Imediat. Mâine pe vremea asta ar trebui să fim acasă, la Iulia, la pisicii mei, la casa mea, la ciorba rădăuțeană, ce mi-au făcut-o ieri, Iulia, cu care mă așteaptă. Aproape se termină și tura asta. Dar mai avem un pic, hai! Pauza numărul 2. Am oprit. Trebuia 35 de grade afară și se simte mult mai rău decât se simțea ieri. 35 de grade. Încă o oră până la Vama. Cam o oră jumate până la prietenii mei. Și scăp de căldura asta, 34 de grade aici la umbră. Dar pe drumul e rău. Cu orice viteză merg. Și aerul care bate pe mine e foarte fierbinte. Nu-i bine. Dopuri. Ok. Mersi. Drum bun. Dacă nu-i bine, de ce ți-o parchezi în sufletul meu atunci? Doar aveai loc, călău. Hai,
să mergem spre Nagyava Arad. Cum îmi place pe mie să o alunt pe Oradea. Hai, Ilfov, hai! Mai cu viață, că ai mâncat azi față de mine. Doamnelor și domnilor, aproape 110 ore de condus, 8550 de kilometri, 12 țări, vreo 340 și ceva de sandvișuri, 2 rulmenți față și un capăt a pământului atins și am revenit acasă. România! Trezește-te! Nu, România, bine te-a regăsit! Exact acum 3 săptămâni fără o zi plecam, treceam pe aici, cel mai fericit și entuziasmat om din lume, ceea ce credeam la momentul ăla că sunt cel mai fericit om din lume, că cel mai fericit om din lume sunt acum. Ne-am întors. Mai avem de mâine, pe mâine, mai avem de aici, din punctul ăsta, 200 de km până acasă și mâine exact la 3 săptămâni de când am plecat, eu ajung la Iulia mea, Bela ajunge la garajul ei, ajung la pisicii mei, încă un pic, o ultimă etapă, o ultimă aruncătură de băți mai avem și suntem acasă. De aceea ne-am plănuit tura asta de Nordcap cu toate aventurile pe care le-am avut și intemperiile pe care le-am întâmpinat. A fost o aventură de nota 10. Dragilor, cred că pentru astăzi e suficient. Eu mai am 20 de km până la prietenii mei acasă. Dacă ați rămas până aici, vă mulțumesc foarte frumos. Dacă nu sunteți încă abonați, am să vă rog să luați în considerare, să-mi lăsați și o abonare. Dați un like, un coment, un share, un hype și dacă vreți să sprijiniți canalul, aveți jos un buton de join sau un link de membership. Și până data viitoare, în primul rând, vă mulțumesc frumos că mi-ați fost alături. Mulțumesc foarte frumos că mi-ați fost alături. Dar până data viitoare, fiți buni cu voi, fiți buni cu alții și salam uscat.